Hei lume, bine v-am găsit la un prim episod din Shakes and Fiats. Să se încarcă atât de greu. Se mai încarc măcar, da. Ce fac, simt că se încarcă mai greu, că n-am mai intrat până acum prea mult. Archer, așa, și dau random. Până pică unul fain. Uite. Așa. Ok. Arctic Girl 4-4. Let's go. Bine, acum veți vedea și strategia mea. La început de tot părciși. Ok. What the fuck? No, deci tu îmi dai 5 amura. Ok. Bune, poți să dai skip. No. Sper că vă bucurați că am decis să închei seria de Doodle Alchemy Animals pentru că e prea complicat și eu nu înțelege și dar efectiv m-am uitat puțin pe un site care mi-arată ce pot să fac și fac, de ce nu se aude nimic? Nu contează acum când auziți. Și asta se aude. Ok, nu, așa. Tocmai ce am primit. Nu fixare. Hai pe asta. Așa. O vom bate. Asta am zis. Cu level 8. Așa. Ok, acum aici. Equip. Aha. Uitați-vă la cât fac asta. Mie mi somn. Fac videoclip pentru voi. Fine. Am decis să încep seria de Pokémon Victory Fire pentru că pe fostul canal, când am postat primul episod, într-o zi, boom, au explodat view-urile. În fine, până poți să dai skip. Până nu puteai. Vedeți că anihilăm pe toți. Nu mi-am ales lumea, nu așa, dar am fost jos și nu mi-am ales lumea. Strategie foarte bună aici la început să obțin niște bani. Tu. Da, vedeți și voi acum. Eu încep să mai țin. Deci ce am nevoie de tu. The fuck. Pentru asta înțeleg.
Da, pentru aia strâng. Ok, să sperăm că câștigăm gold. Ah, bun. Ok. What? What? The fuck? Oh. Vă și voi ce mi-o dat. Ceva random. Ok, și tu take off. Și share. Ok, mă ideează să posti asta, parcă acolo colț. Și nu mai nevoie, nu mai am nevoie de atât de mult. Ok. Armor 7, eu ce am? Nimic, deci nu mai trebuie să-mi iau dacă mi iau ăla cu armor 7. Nu, cancel. Bune, chiar a dat skip. Nu fac joc de mine. Equip. Sell. Buy. Equip. Nu. Ok, deci... Shakes and Fears. Sper să vă placă seria. Ue. Să știți, îmi dați greșeala că vreau să dau escru. Deci... Item special. La urmă aici am vrut. Equip. Nu-mi place că la pălărituri la început nu prea ai ce să iei. Ok. Am nicio diferență. Equip. Equip. Sell. Share. Ok, tot atâta, dar... Nu. Câte mergea? 7. Da, facem level. Off camera, să știți, eu nu mă voi juca, nu am tare să mă joc off camera. Și acum mai avem o numai de pălărie. Șapte amor, 7. Eu cât am? Am 3. Acum fac iteme din ce în ce mai bune. Un minut și...
Și fraților, ce pot să zic că astăzi, adică ieri, vineri, am postat multe videoclipuri și astăzi postez două care trebuia să fie postate ieri, numai că le-am postat la 12 noaptea. După 12 noaptea, stai imediat cu mult termen de filmare, mă uit la ele, le editez și după aia direct îl postez. Ok. Mă plictise și nu prea am ce să vorbesc cu voi pentru că nu. Canalul meu nu are nici măcar o săptămână. În care să 5, 3, 2, 1. Ok. Ok. De ce nu este muzică? Ups. Pardon. Știți ceva, fraților? Eu vă las aici. Pa.